Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra albastră, numărul 2, piatra galbenă. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Începem cu numărul 1, piatra albastră. Hai să vedem, dragii mei, mesaje din partea tarotului pentru numărul 1. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă dorești și tu astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Hai să vedem, dragii mei, mesaje din partea tarotului pentru numărul 1. Pisica e aici prezentă. Bun, a început citirea. A ieșit prima carte, o carte frumoasă. Ok, văd aici o bucurie de departe. Poate ai intrat în contact cu o persoană foarte dragă ție, poate cineva care are niște probleme, e o persoană puțin înlăcrimată, supărată, poate are niște probleme în relația de cuplu, dar mai văd aici și o discuție cu partenerul tău în legătură cu o călătorie. Da? Poate să fie de asemenea și ceva legat de un proiect pe termen foarte lung. Da? Hai să vedem. Pentru tine avem o persoană plăcută. Se pare că ai intrat în contact cu o prietenă sau cu o persoană foarte dragă ție. Poate urmează, da, să intri în contact cu o persoană dragă sufletului tău. Însă te văd aici destul de fericit, liniștit. Persoană foarte inteligentă, cineva care are anumite strategii, cineva care își urmărește foarte mult interesul privind o situație anume. Văd pe cineva care are niște blocaje în legătură cu dragostea ta, în legătură cu relația voastră. O bucurie de departe mai avem aici pentru tine. E ca și cum ai o persoană care este la distanță de tine, cineva care este foarte inteligent sau inteligentă, e așa ca o vulpiță și care, știu eu, ți este alături. Mai văd și persoane care nu sunt chiar atât de încântate în legătură cu un drum lung. Da? Pentru casa ta avem boală sau poate să fie un moment în care ceva nu funcționează cum trebuie. Da? Poate sufletul tău este puțin îndurerat. Ia să vedem. O curiozitate plăcută. Aici e cineva care te sună și te întreabă cum te mai simți, ce mai faci. Sau poate tu vrei să iei legătura cu o persoană din casa ta, din sufletul tău. Hai să vedem. Și are legătură cu un sfârșit. E ca și cum cineva e curios sau curioasă dacă te simți mai bine, dacă ceva s-a rezolvat. Poate avea legătură cu persoana iubită sau poate avea legătură cu o persoană foarte dragă sufletului tău. În curând, intrigi între femei. Aici apare o tensiune așa între femei. Poate să urmeze și un moment puțin agitat. Bani mulți. Deci pot fi niște discuții aici ciudate în legătură cu o sumă mare de bani, în legătură cu o călătorie îndepărtată. Poate mergi la cumpărături. Da? Văd un bărbat matur care îți face o bucurie foarte mare. Tot în curând văd aici niște lacrimi, da? Cineva care e supărat sau supărată. În viitor, o pagubă sau o pierdere. E ca și cum mergi, cumperi ceva sau poate să fie un moment în care renunți la o activitate, renunți la ceva anume. Ia să vedem. Bani puțini și supărare.
O bucurie mare avem aici. Deci, în viitor, văd o oarecare pagubă, da? Pierdere, dar e ceva ce te bucură ceva ce te bucură. E ceva ce te eliberează. Poate să fie vorba despre o veste legată de un bărbat mai tânăr sau o veste legată de o persoană foarte dragă ție. Poate să fie și o persoană nouă. Ce nu știi tu? Proces și judecată. Tu nu știi aici că cineva a luat o hotărâre și urmează să-ți spună rezultatul. Sau poate nu știi ceva în legătură cu niște acte. O tranziție, o schimbare. Deci aici tu nu știi că cineva a luat o hotărâre. Ceva se schimbă. Ok. Și pare să fie ceva legat de un bărbat matur, cineva care își dorește ceva stabil cu tine. Poate chiar e cineva care are niște probleme, da? Se pare că tu nu știi că ceva aici urmează să se schimbe și văd o invitație pe care o primești, o veste care apare. Pe neașteptate, o casă străină. Pe neașteptate mergi într-un loc nou sau pe neașteptate intri în contact cu o persoană care se află într-un loc străin ție. O ceartă. Deci apare aici o ceartă, o discuție ciudată. Da? Poate este ceva legat de acest bărbat matur, acest bărbat mai în vârstă. Și ce o să te mire e noroc. Deci tu o să rămâi surprins aici că apare norocul în viața ta. Vei rămâne surprins că ceva se rezolvă. O bucurie mică avem și noutăți plăcute. Vei rămâne surprins de niște vești pe care le afli și care te vor bucura. Sunt niște vești, văd eu, pentru sufletul tău. Hai să vedem ce nu știi tu aici, că e foarte interesant. Ia, că era o carte în plus. Hai să vedem ce nu știi tu, că sunt curioasă. Împăratul. Deci tu nu știi despre faptul că cineva aici a luat o hotărâre. Poate avea legătură cu o persoană foarte sigură pe ea. Poate să fie șeful, partenerul de viață, tatăl, cineva din jurul tău. Este o persoană cu autoritate asupra ta. Și persoana asta se pare că a luat o hotărâre. Și tu nu știi despre acest lucru. Ia uite, soarele, deci 3 arcane majore. Mai văd o legătură cu zodia Leu, zodia Capricorn. Poate să fie aici vorba despre cineva care se simte foarte atras de tine sau cineva care are o foarte mare încredere în propria persoană. Da? Poate să fie o persoană puțin narcisistă. Dar e cu dragoste, văd eu aici. Da? Cineva a luat o hotărâre, uite, privind o căsnicie, privind o relație serioasă, privind un contract. Pe neașteptate, o lipsă de comunicare, văd aici. Și o întâlnire, uite, cu o persoană foarte înțeleaptă, sigură pe ea. Este o persoană care știe foarte bine ce își dorește. Mai văd o legătură cu zodia Fecioară, Berbec, Leu, Săgetător. Pe neașteptate vei sta cu cineva și vei analiza un anumit aspect. Și ce o să te mire? Ce cu norocul ăsta și cu noutățile plăcute? 9 de cupe. Deci tu aici o să rămâi surprins de această împlinire pe care o vei avea, mulțumire, bucurie. E o petrecere, e o bucurie pentru sufletul tău, dar pe care o ții cumva ascunsă. Hai să vedem aici ce ți-ar spune persoana asta. Da? Pentru că e ceva ce tu nu știi. Ok. Cineva care ar vrea să-ți spună că dacă ai vrea să îi oferi o a doua șansă și e cineva care ți-ar spune următorul lucru.
Ești prima persoană care m-a făcut să mă simt așa. Și cineva vrea o împăcare, vrea o a doua șansă. Și e cineva care nu suportă tăcerea. Da? Tăcerea. Hai să vedem încă un mesaj din partea îngerilor. Da, aici e clar că cineva este într-o perioadă de pauză înainte de a face o alegere importantă. E cineva aici care se sacrifică, văd eu. Hai să vedem și un mesaj din partea acestui oracol. ...23 și 32 de minute, transformare, manifestare. Deci vei rămâne surprins aici de felul în care cineva se va manifesta, felul în care cineva se va exprima. Avem numărul 33, foarte important pentru tine. Și din ce văd pentru unii dintre voi, aici e cineva care își va exprima dorința de liniște, dorința de iubire. Da? Cineva își dorește foarte multă liniște și vei afla lucrurile astea. Vei afla. Iar îngerii romantici zic așa, să-ți lași prietenii să te ajute. Da? Foarte curând se va decide ceea ce tu vrei și va veni către tine. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături și nu uitați că dacă doriți o astfel de citire, găsiți oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Te îmbrățișez, îți mulțumesc că mi-ai stat alături, îți transmit multe gânduri bune și să ne revedem cu bine și data viitoare. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra galbenă. Hai să vedem așadar ce mesaje are tarotul pentru numărul 2. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă dorești și tu o astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Hai să vedem, dragii mei, mesaje din partea tarotului pentru numărul 1. Pentru numărul 2. Nu știu. Poate trebuie să asculți și de la numărul 1. Cu siguranță ai și pe acolo mesaje importante. Să vedem numărul 2. Văd un noroc aici pentru tine legat de o casă străină. Poate, știu eu, mergi la un magazin și acolo ai parte de un noroc. Mergi într-o casă nouă și acolo întâlnești pe cineva sau se întâmplă un lucru foarte frumos. Pentru tine te dorește cineva. Ia uite. Aici cineva vrea să te revadă, cineva vrea să te cunoască mai bine. Poate cineva vrea să se întâlnească cu tine. Da? Cineva te dorește, se gândește la tine. Uite, o surpriză. Deci tu să rămâi surprins aici, fie de persoana iubită, fie de o persoană nouă pe care o poți cunoaște. Aici, din ce văd eu, poate să fie și un fel de dragoste la prima vedere sau cineva care are sentimente față de tine, dar care până acum nu a avut curajul să le arate, să exprime. Dragoste sinceră. Hai că așa n-a mai ieșit niciodată. Deci, dragilor, aici, numărul 1. Dragostea e după colț, dragostea e acolo unde te aștepți mai puțin. Chiar dacă ești o persoană singură, eu văd că foarte curând ai șanse să cunoști pe cineva. Dar e pe neașteptate. Deci atunci când te-ai detașat, atunci când ai uitat de iubire, de relații, fix atunci se întâmplă minunea. Pentru casa ta avem piedici. Da? Deci poate, știu eu, ai de luat o hotărâre în legătură cu casa.
ceva ce ți-ai propus să faci și apare ca un fel de piedică și atunci e nevoie să te reorientezi, fie în stânga, fie în dreapta. Hai să vedem. Realizarea dorințelor. Deci aici cineva văd eu că îți vine în vizită și îți dă o veste bună în legătură cu realizarea dorințelor. Niște noutăți plăcute care apar pentru casa ta. Deci în legătură cu un blocaj, în legătură cu o situație care funcționează greu, aici, uite, văd că primești niște vești bune. Vești favorabile. Hai să vedem în curând. În curând o veste bună pentru tine. Un mesaj, un apel telefonic, un e-mail. Ceva frumos se întâmplă aici. Veste bună, uite, de la un bărbat înlăcrimat sau de la o persoană supărată. Poate ai fost supărat sau supărată în legătură cu o persoană matură și omul ăsta vine și îți dă o veste în legătură cu o hotărâre. În viitor, intrigi între femei. A ieșit și la numărul 1, tot așa. Da, să vedem că la tine poate e diferit. Cumva poți să ai niște discuții în contradictoriu, poate o ceartă cu niște prietene sau aici în viitor văd că e ca și cum nimic nu are o regulă. Da? Totul e haotic. Ia uite. Are legătură cu un contract, cu o relație. Bani puțin și supărare și căsnicie, relație. Deci pot fi astfel de discuții pentru numărul 2 în viitor. Și discuții în legătură cu faptul că cineva se simte singur în relație sau cineva nu se simte bine. Ce nu știi tu, o bucurie mare, deci tu nu știi că cineva se bucură extraordinar de mult pentru tine sau tu nu știi faptul că urmează să primești o veste extraordinar de bună. Tu încă nu știi despre ce este vorba, nu ți se arată. Bani mulți, ia uite, Doamne ajută! Deci tu nu știi despre bucuria asta mare și despre suma de bani. Poate are legătură cu cineva căruia îi pare rău după banii ăștia. Deci tu nu știi un noroc foarte, foarte mare pe care tu îl ai aici. E o persoană cam supărată în legătură cu banii ăștia, în legătură cu drumul. Pe neașteptate, o scrisoare, un mesaj, un apel telefonic pe care îl primești. O întâlnire, ia uite, pe neașteptate, într-o întâlnire cineva primește un mesaj sau un e-mail. Și de acolo, uite, poate să apară ca un fel de ceartă, de discuție în contradictoriu. Ce o să te mire? O persoană vicleană. Deci tu aici o să rămâi surprins de o persoană inteligentă, e o persoană care își urmărește propriul său interes. Pentru că văd eu aici că în urma acestei discuții o să iasă la suprafață că cineva nu e corect, nu e sincer. Da? E o persoană mai diplomată aici. Da? O persoană puțin geloasă. Deci ce o să te mire este o veste pe care o primești. Este o veste bună pentru tine, doar că o să rămâi surprins de o persoană care e geloasă, care e puțin vicleană, e cineva care, așa cum spuneam, nu este foarte bucuros sau bucuroasă de situația asta. Poate are legătură cu un prieten sincer. Prieten. Ia să vedem noi aici ce nu știi tu.
Cineva spune că îi pare rău și care vrea să dea timpul înapoi ca să repare lucrurile și că îi pare rău că a sabotat toată situația asta. Asta nu știi tu. Și cineva de asemenea nu poate să se împace cu gândul că tu ești cu altcineva sau că tu lucrezi în altă parte sau că ești prieten cu altcineva, cu altă persoană. Și de asemenea văd pe cineva care spune că face schimbări pentru mai bine. Deci cineva care face schimbări pentru a-i fi mai bine într-o situație anume. Văd o persoană care își face curaj ca să te contacteze acum. Hai să vedem și tarotul ce zice, ce nu știi tu aici, ce-s cu banii ăștia, cu norocul. Are legătură cu un compromis, da? Cineva care încearcă să-și repare o greșeală și nu prea vrea sau se simte neîndreptățit. Mai văd o legătură cu zodia Săgetător pentru unii dintre voi. Este o persoană foarte sigură pe ea, este o persoană poate puțin arogantă. Să vedem pe neașteptate. Pe neașteptate, uite, niște discuții care au loc legate de bani sau legate de încrederea pe care o ai în persoana asta sau încrederea dintre voi. Dar valetul ăsta de cupe spune despre o veste bună care apare, o veste de liniște, de pace. Uite, văd o persoană care cam suferă aici, care e cam supărată. Sunt ghidată să mai extrag încă o carte pentru această poziție. 7 de spade. Deci, cineva aici care nu e sincer sau cineva care minte, cineva care încearcă să fugă. Da? Hai să vedem ce o să te mire în toată situația asta. O victorie. O veste bună. Da? O să rămâi surprins de o veste foarte bună pentru tine. Vei rămâne surprins de o victorie care apare. Este o bucurie legată de un grup mai mare de oameni, familia ta, poate niște vești care apar din familie sau o veste bună legată de un cadou, de o sumă de bani. Deci o să rămâi surprins în legătură cu faptul că ceva începe să se deblocheze, ceva începe să arate altfel. Dar eu văd o împlinire foarte mare aici pentru tine. O încredere mai mare în tine, o bucurie mare, o însănătoșire mai poate să fie. Da? Hai să vedem îngerii ce zic. Fidelitatea, că construiește relații puternice. Deci aici poate e vorba de fidelitatea ta, fidelitatea partenerului. Și mai avem un mesaj și anume abundență, să fii deschis, să accepti abundența iubirii. Foarte frumos. Numărul 2, foarte frumos. Și ți se mai spune așa că separarea nu este sfârșitul. Da? Nu este sfârșitul. Simt să mai extrag un mesaj. Aici îngerii îți mai spun așa, să te concentrezi pe ceea ce ai în fața ta, să te concentrezi pe ceea ce poți să faci tu acum. Da? Și e foarte clar ce transmite. Să lași trecutul în urmă. Hai să vedem și un mesaj din partea acestui oracol, numărul 2. Ora 10 și 10 minute, evoluție, sănătate, reînnoire, foarte frumos. Deci aici, dacă aștepți o veste, simt eu că e pozitivă. Și avem din nou mesajul abundență, prosperitate, reușită, ora 8 și 8 minute. Foarte frumos. Și ultimul mesaj din acest tarot, oracol. Viziune, uite, numărul 22. O idee genială care îți vine. Se aprinde lumina, se aprinde ceva în viața ta.
Ai un noroc foarte mare aici. Hai să vedem îngerii romantici ce zic. A ieșit un mesaj, numărul 1, numărul 2. Ok, să ierți și să înveți. Și probleme în familie. Trebuie să-ți ierți părinții sau trebuie să faci pace cu ceea ce s-a întâmplat până acum. În familia ta, în casa ta. Și din nou se repetă mesajul că pe cât vei face pace cu trecutul, pe atât te vei bucura de ceea ce ai tu în momentul prezent. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături. Iar dacă dorești și tu o astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Îți mulțumesc că m-ai urmărit. Nu uita să apeși butonul de like, să lași un comentariu. Sunt funcții gratuite pentru toți și astfel mă poți ajuta. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.